Anul acesta Aleko Air împlinește 20 de ani, iar cu ocazia aceasta ne-am gândit să începem seria 20 de ani de aer curat, în care îți arătăm pe scurt lucruri esențiale, dar foarte utile despre aparatele Aleko Air. Iar în episodul de astăzi, hai să-ți arăt cum instalezi, cum schimbi, dar și când schimbi filtrul purificatoarelor Aleko Air. Primul, dar și cel mai important pas este să scoți folia de plastic de pe filtru. Aceasta este o greșeală destul de comună, iar scoaterea foliei de plastic de pe filtru este vitală pentru ca purificatorul tău să funcționeze corect. Acum că am învățat cum să instalăm filtrul corect, trebuie să știm și la cât timp schimbăm filtrul. Avem aici un filtru folosit 6 luni. 6 luni în fiecare zi. Recomandăm schimbarea filtrului o dată la fiecare 6, maxim 12 luni, în funcție de cât de mult folosești purificatorul, dar și de calitatea aerului din casa ta. Ideal ar fi și să aspirați o dată pe săptămână praful adunat pe filtru, pe exteriorul filtrului. Cam asta e rutina de bază, instalarea filtrului corect și schimbarea lui la timp. Dacă ai alte întrebări, nu uita să ni le lași în comentarii și dă-ne like pentru mai multe tips and tricks.